Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Am zis să începem să filmăm pentru că mai am un pic și fac 8000 de trofee. Și am zis să vedeți și voi când fac 8000 de trofee. Și na, sunt în echipă cu cineva care vorbește într-o limbă ciudată. Dar oricum am câștigat foarte mult cu el. Foarte mult m-a ajutat el. Fără el nu puteam să fac atât de multe trofee. Și na. E ca un prieten adevărat ăsta. Dar numai că nu e din România, din păcate. Că dacă era din România, era interesant. Uite, am bătut o echipă. Și deja avem power 11. Mai verificăm boscheții. Opa, un Barley acolo, cu skin. Să-l bat easy. Pe ăsta. Easy bătut. Easy bătut, este bătut easy, este bătut easy, este bătut easy. Cum l-am bătut pe ăla. Avem deja power 13. Mamă, iau power 6. Oh, m-a bătut. Mamă, cât power e acolo. Cât power să ai ăla de curiozitate. Are 6 acum. Cum are? Are 14 power. Haide, bate-l. M-am spawnat eu. L-am bătut, am luat locul 1, ce bine. A fost frumos meciul ăsta. Nu dau play again deocamdată. Nici el n-a dat. Am 84. Uitați să vedeți în ce limbă vorbește. Să dau mai sus. Uitați aici, uite cum scrie. Aici. Ia, scris ceva, stai să vedem ce a scris. Uite, vedeți? Ați văzut ce scria? E offline. Cred că a ieșit. Nașpa, în fine, o să facem trofeele singur. O să fac trofeele singur atunci. Și, chiar eu pe nani am făcut, cred că aveam rang 10 sau 5. Nu mai știu ce rang aveam. 10 sau 5. Sau între ele. Și am făcut 13. Chiar am făcut multe trofee. Trebuia să fac 160 de trofee și am câștigat vreo 7-8 meciuri, cred că dacă nu mă înșel, cu nani, așa, din prima, pe toate, pe solo showdown pe locul 1. Uite, avem aici un nani, l-am bătut, easy, acum o să mor. Nu am murit, uite-i bine. Avem acolo un Barlitos. Ce frumos l-am bătut. Ăla acolo mort, da, am avut dreptate, dar nici nu mă băgasem, că puteam să mor. Și nu-mi place asta. Îl așteptăm aici să-l batem. Uite-l. Gata. Bătut. Mamă, aproape muream. Acolo ați văzut. Și v-aș ruga frumos să mi apăsați și mie butonașul de like și subscribe dacă veți. Că m-ar ajuta foarte mult. Și cum v-am spus, sunt nou pe YouTube. Și na. Și dacă vreți să-mi dați urmărire sau like-uri pe inimi, mă rog, pe TikTok, cei care aveți TikTok, dacă vreți, mă cheamă Ion 636. Dacă vreți, nu vă oblig. Nu mai merg pe aici, că vine zona. Uite un Carl acolo, care are 6 power. Am dat mult de mici, mai dă și Carlu. A bătut. Locul 3. Nu? Locul 3. Da, 6 trofee. Avem și 402. Da, am făcut și 90, deci dacă iau acum locul 1, o iau pe Ems. Să-i dăm bătaie. Stai să-mi schimb brawlerul, iau pe altcineva. Uite, îl iau pe Genie. Mi-a picat ieri. Seară. Și tocmai când vreau să filmez,
N-am mai găsit nici aplicația aceasta în care îmi registrează vocea și pot să și intru pe YouTube, să intru pe jocuri. Și am dat și din greșeală pe ăla și n-am mai găsit aplicația. Vreau să ies, dar când am ieșit n-am mai găsit aplicația. Aoleu, netul. Un pic de lag acolo, dar și-a revenit. Lăsăm pe ăsta în 200. L-am luat. Să luăm repede astea. Să nu vină să fure power-ul. Copilul ăla. Și, Aoleu, spawnează Nita asta la urși, mi s-a luat. La câți urși mai spawnează și Nita. Nita e OP când o ai tu, dar când e adversar e mai greu să o bați. Mai ales dacă mai are și power mult. Îmi dă cât 1080 damage ursul ei. Gata, l-am bătut ursul, am scăpat de urs într-un final. Uite. Hai să îi luăm power-ul. Ha. Bam și bam. Am luat locul 1, băieți și fete. Am luat-o pe EMS. Am făcut 8000 de trofee fix. Și dacă mai luam un trofeu, făceam și 220. Și am luat-o pe EMS. În forță, 8000 de trofee fix. Fix 8000. Ia uitați-o pe EMS. Mă așteaptă. De fapt, nu, stai, am greșit mai devreme când am zis că l-am luat pe Gin ieri. Am luat alaltări pe Gin. Și acum pe EMS. EMS-ul, hai să facem și un screenshot. Opa, stai să întorc imaginea. Toți 10. Screenshot. Și când am deschis megabox-ul, chiar am avut noroc. Mi-a dat 6 iteme. Mamă, și din păcate mi-a dat un gadget. Și am o șansă mărăcică dacă nu mă înșel la... Stai să o punem pe EMS, pe fundală. Ia uitați-o pe frumoasă de EMS. Ia uite-o pe EMS. Wow! Ce frumoasă e. Și, am zis că să filmez. Să nu pierd un moment important și să-l am și pe ea. Și ăsta. N-am filmat când am făcut... în primul rând, măcar nu știam atunci de ăla. Când am deschis megabox-ul de la 7000, de la 6, când l-am luat pe 8 bits, n-am filmat pentru că nu eram apucat de YouTube. Sunt apucat de câteva zile, 2-3 zile. 2 zile. M-am apucat, hai să dăm un meci cu EMS. Și ce vreau să vă spun? Astăzi am maxat-o și pe... ăsta, l-am maxat și pe Edgar la rang 20. Era să zic power 20. Ia să vedem, îl batem? Mamă, dacă am greu, dau damage-ul. Mă batem. L-am bătut! Tare. Pot să trag prin pereți când trag? Nu merge. Prin pereți, prin zid. Ha! Bam, bam, bam. Ce ușor. Am bătut. Frumos. Ia uitați-o. Scoate dinții. Vampir. Stai aici. L-am bătut în prima. De mult îmi place EMS. Și îți bag un fel de boost. Ca un fel de boost. Stai, mă bate. Bun, l-am bătut. Și am zis să dau și un meci ca să vedeți și voi. Cei care sunteți la început cu Brawl Stars-ul sau încă n-ați luat-o pe EMS. Cât de mult damage am dat. Am să dau play again.
Și de acum încolo, dacă o să mai vreți, o să mai filmez când o să fac, de exemplu, când o să fac, da să dau aici, când o să fac 9.000, 10.000, așa. Și așa, dacă o să mai am Brawl Stars și nu o să-mi schimb telefonul, o să filmez. Nu o să filmez la bănuții și la big box-uri. Poate la PowerPoint o să filmez, dar la Megabox-uri sigur o să filmez. Și, noi o să ne vedem data viitoare.